Amen. Amin. In the last presentation, În ultima prezentare we began to develop am început să dezvoltăm the reform line of the Millerites with respect to the rules. linia de reformă a Milleriților, accentuând regulile We've acestea. already covered Cruden's Concordance, Deja am vorbit despre concordanța Cruden and we've already understood that in 1818, și deja am înțeles că în anul 1818, at the conclusion of his studies, la concluzia studiilor sale, William Miller knows that there's only 25 years to go. William Miller știe că mai sunt doar 25 de ani. And the number 25 Și numărul 25 is itself a symbol of the binding off. este în sine un simbol al legării. So I did this diagram here, Am făcut această diagramă aici, showing that from 1818 onwards, arătând că din 1818 mai târziu it's just the conclusion of the matter. nu este decât concluzia problemei. Then, Apoi, I wanted to reiterate the point that Brother Tabo made. vreau să reiau punctul pe care l-a So I did evidențiat that in a Tabo brief fashion. și voi face aceasta cât mai scurt. And during the break, people said that they were still confused about this issue. Și în timpul pauzei, oamenii au spus că încă erau confuzi cu privire la această problemă. And maybe it was a bit because of my language. Și poate că a fost puțin datorită limbajului meu, Because I use this word invented. pentru că folosesc acest cuvânt inventat. And someone took me literally Și cineva a înțeles and thought I'd literal invented this date. și a crezut că am inventat această dată. But that wasn't what I was trying to say. Dar nu asta am încercat să spun. What I was trying to show you Ce am încercat să vă arăt is that there are two groups saying two different things. este că sunt două grupuri care spun două lucruri diferite. And if I were to say that these people are inventing things, Și dacă ar fi să spun că acești oameni inventează lucruri, I'm willing to admit that we've invented this waymark. sunt dornic să admit faptul că și noi am inventat această piatră de hotar. It's all about waymarks that we haven't seen before, these two here. Este vorba despre pietre de hotar pe care nu le-am mai văzut înainte aici. And while I'm not addressing this one, Și în timp ce nu mă ocup de acesta, what I was trying to do ce am încercat să fac was to show the evidence, este să arăt dovezile, according to my understanding, using the rules that we're all familiar with, conform înțelegerii mele, folosind regulile cu care suntem cu toții familiarizați, to show you why this waymark is real. să vă arăt de ce această piatră de hotar este reală. Now, we have a habit in this movement. Noi în această mișcare avem un obicei. And what's our habit? Și care este acesta? The bad habit. Este un obicei greșit. We move waymarks. Noi mutăm pietre de hotar And everybody's accusing everybody of moving the waymarks. și toți îi acuză pe ceilalți, unul pe altul, se acuză că mut pietrele de hotar. So I want to say that I move waymarks. Și vreau să spun că eu mut pietre de hotar. So we started off talking Am început about the Sunday law să vorbim despre legea duminicală. in the story of the close of probation. În istoria închiderii timpului de probă. And then we decided to move the waymark Și apoi am decis să mutăm piatra de hotar and we moved it back și am mutat-o înapoi to here. aici. And when we did that, Și atunci când am făcut aceasta, there was a shake in this movement that we'd never experienced before. a existat o zguduire în această mișcare ce nu a mai fost experimentată înainte.
And with that shaking, Și cu această zguduire we also discovered the midnight haben wir am auch Waymark. descoperit de asemenea și piatra de hotar a So miezului we lost a nopții. lot of people Am pierdut when we moved the waymark. foarte mulți oameni atunci când am mutat piatra de hotar. And if you were back in that history, that time period, Și dacă susții acea istorie și acea perioadă de timp, you will remember vă aduceți aminte that this was one of the primary accusations that was leveled against us. că aceasta a fost una dintre acuzațiile primare aduse împotriva noastră. The fact that we move waymarks. Faptul că mutăm pietrele de hotar. The dust settled. The dust settled. Praful s-a așezat din nou And many of you here, și mulți dintre voi de aici I suspect over half, sunt weren't even hearing this movement when this shaking happened. suspectez We're că not in chiar, this movement. chiar mai mult de jumătate dintre voi Half nu au of you fost aici We're în not even mișcare here atunci când s-a when this petrecut shaking happened, so you didn't As- experience it. atunci când s-a petrecut această zguduire pentru a o experimenta. So now Acum we're in another shaking, suntem într-o altă zguduire and now we're saying there's a new waymark, și acum spunem că este o nouă piatră de hotar which we're calling the prediction before midnight, pe welche care wir o numim prezicerea înainte de miezul nopții. and we're shifting this Și noi this way. mutăm în direcția aceasta. And this is associated with this shaking. Și aceasta este asociată cu zguduirea. So we have a track record of moving the waymark. Avem așadar un raport din istorie care, un obicei de a muta pietrele de hotar, Bringing it closer and closer to a present day experience. să-l aducem mai aproape și mai aproape de experiența prezentă. So for me, Așadar, pentru mine, it's not a surprise that we have found this waymark. nu este o surpriză că am găsit această piatră de hotar And the more we look, și cu cât ne uităm mai the mult, more evidence you see for it. cu cât găsim mai multe dovezi pentru aceasta. And as you see the evidence increasing, Și pe măsură ce vezi dovezile crescând, then you can begin to stand on this. atunci poți începe să stai pe aceste dovezi. And that was the point of Brother Tabo's presentation. Și acesta a fost punctul prezentării fratelui Tabo. The connection Conexiunea between the formalization între formulare and the prediction. și prezicere. I already had it down here, I didn't notice. Between the formalization and the prediction. Conexiunea între formulare și prezicere. This is in the year 1844, Aceasta este în anul 1844 and this is in the year și aceasta este în anul 1833. 1833. How many years between them? Câți ani sunt între? 11. 11. And 11 itself Și is a 11 prophetic symbol. în sine este un simbol profetic. Of what? Un simbol al cui? Separation, Un simbol al separării, of falling away. al căderii. So this symbol of 11 Acest simbol al 11, connected with this prediction before midnight, conectat cu prezicerea înainte de miezul nopții, which is just a refinement of the formalization of the message, care este doar o rafinare a formulării mesajului, should settle us. ar trebui să And it should answer many of our questions and concerns. ne întemeieze și ar trebui să răspundă la multe întrebări și îngrijorări pe care le avem. But even all of this Dar chiar toate acestea isn't really at the heart of the problem. nu sunt la miezul What's at the problemei. heart of the problem? Ce este la miezul problemei? It's the church triumphant. Este Biserica triumfătoare. And it's been obscured
Și aceasta a fost pusă în obscuritate by many of these issues. de multe dintre aceste probleme. So we're having to address them Așadar, noi trebuie să le before we can get on răspundem with the important work înainte să putem continua cu lucrarea importantă of getting our house in order. De a ne pune în rânduială casele. Because we've got guests coming soon, Pentru că în curând o să vină oaspeți and what's their names? și cum îi cheamă pe ei? The Levites. Leviții. They can't come until we get our house in order. Ei nu pot să vină înainte să ne așezăm casa în ordine. Let's turn to Daniel chapter 9. Haideți să deschidem la Daniel, capitolul 9. Go to Daniel chapter 9. Pentru că în Daniel, capitolul 9, And before we read from that, și înainte să citim din aceasta, I just want to direct us to the notes. aș vrea să vă direcționez la notițe. I think we've only got two versions, English to German, then English to French. Cred că avem doar două versiuni, engleză la germană și engleză la franceză, And the pagination is different. și paginația este diferită. So I only have the English to German. Eu nu am decât engleză la Because germană. people are asking, Pentru că oamenii întreabă, where is this 3rd of April and 2nd May coming from? de unde vine acest 3 aprilie și 2 mai? Because maybe they missed it in the presentation this morning. Pentru că poate că l-au ratat din prezentarea de această dimineață. So in the German, Așadar, în germană, if you turn to page No, not 79. If you turn to page 84, no, not 84, Nicht 84. 83, 83. it's labeled as number 6. And there's a bold section which is labeled number 2. Und da gibt es ein etwas fett gedrucktes mit der Nummer 2. So this section here is a copy of a letter. la notițele noastre din It says in the română, bold, la pagina 119, avem you read that? Ah, no. 2 mai, nu. Avem 2 mai 1844. So this is a copy of a letter that was written in February. Și la pagina 113 avem o And copie it a unei goes on scrisoare scrisă în page februarie, 84 into 85, ca să recapitulăm notițele pe into care le-am 86. prezentat de Bis dimineață. 86 and into 87. und 87. So is everybody okay with that? Da? Deci este toată lumea ok cu asta? So it's a Recapitulăm. lengthy letter, Este o scrisoare, o scrisoare and de lungă. what's being brought to view here, Și ce este adus în vedere aici? if we go to page 88, Dacă mergem la pagina 88, it's in the bold and it says number 3. este în, And we'll read that. în So it's speaking about the formalization of the message. vorbește despre formularea mesajului. So I want to skip ahead, Vreau să merg înainte and we're going to page 89. And it's 10.1. So in the bold it says May the 2nd, Im prediction before Fettgedruckten midnight. heißt es, la pagina And if you go 119 to aveți page 91, 2 mai 1844, prezicere înainte de miezul at the nopții. top of the page, it tells you
that it was an article written in a magazine called The Midnight Cry, dated May the 2nd. Și der am 2. Mai datiert ist und mit dem Titel Der Midnight Cry. So what I want us to see, în partea de sus a paginii This was spune că a written by fost un Snow. articol scris în Midnight Cry la and 2 this was written by mai. Snow. The same person. Ambele au fost scrise de This Snow, was at the aceeași formalization persoană. of the message, Aceasta a fost la formularea soliei and this is at the prediction before midnight. și cealaltă a fost la prezicerea înainte de miezul nopții. And this Și aceasta, formalization of the message formularea soliei, was created when? când a fost creată? When was it created? Când This a fost document. creat acest document? Oh! February? În februarie. Are we all there? Suntem cu toții acolo? February the Am 16th? 16 Februar. februarie. So February the 16th. We okay with that? 16 februarie. Suntem ok cu asta? The formalization, and what's this? Formularea și ce este aceasta? Are we okay all there? Suntem ok? Suntem toți aici? The increase of knowledge. Creșterea Zunahme an cunoștinței. Erkenntnis. And who did this? Creșterea cunoștinței. Same person. La pagina And this came from where? 113. Și cine a făcut aceasta? Aceeași persoană. Deci la pagina 113 avem creșterea cunoștinței la This strigătele came de la from the miezul time of nopții. the end. Acesta a venit de la timpul sfârșitului. And who wrote this? Cine a scris aceasta? Miller. Miller. And this was in 1843, the year before. Aceasta a fost în anul 1843, cu un an înainte. And I don't want to go that far back, but you'll find it in your notes. Și nu vreau să merg atât de departe înapoi, dar o să So găsiți what în I want us notițele to noastre. see Așadar, ce vreau să vedeți is that there's this development from Miller to Snow to Snow to Snow. că există această dezvoltare de la Miller la Snow și And iarăși what's the la difference Snow. between the increase of knowledge and the formalization? Și care este diferența dintre creșterea cunoștinței și formularea soliei? What's the difference? Care este diferența? The difference is Diferența este, nothing. nu este nicio diferență. Why is it different? Nothing. De ce nu este nicio diferență? Because it's the same document. Pentru că este același document. Here's my letter in February, Asta este scrisoarea mea din and now they just februarie. put it into a magazine or in a newspaper. Și acum pur și simplu o ia și o pune într-o revistă. This- Sorry, what was it? From February to From April. February to Din februarie April. în Ah, aprilie There's absolutely no change. nu există absolut nicio schimbare. Can we see that? Putem să vedem aceasta? And then from here, Iar apoi de from aici, April to May, what's the change? de la aprilie la mai, care este schimbarea? Just one piece of information. Doar o bucățică de informație. Aceasta. No other change. Nicio altă schimbare. And this piece of information is going to take you where? Și această bucățică de informație unde ne va duce? To the close of probation. La închiderea timpului de probă. From here, in 1, 2, 3 simple steps, takes you to the close of probation. De aici, în 1, 2, 3 pași simpli, suntem conduși la închiderea timpului de probă. Same man that did all of this work. Can we say amen to that? My mic or hers? My mic is off. Yeah, I think the battery is low. One moment.
Lost sound. Testing? Good? Okay, sorry. They checked the batteries before and it was a problem. So, what we're saying, Ce spuneam, what history is teaching us, ce ne învață istoria, is that from the increase of knowledge to the formalization, there's no change. este că de la creșterea cunoștinței la formulare nu este nicio schimbare. And the only change from April to May Și singura schimbare din aprilie la mai is the 70th week of Daniel, a fost cea de-a 70-a săptămână din which Daniel, leads you to midnight. care ne conduce la miezul nopții. And it's the same person that takes you all the way through. Și este aceeași persoană care ne conduce pe tot Just parcursul. checking your notes again. Pur și simplu verificați notițele din nou. We're on page 91. And I've led you through the documents that you need to read. V-am condus prin documentele pe care trebuie să le citiți. And if you're on page 91, it's the second paragraph. Și dacă sunteți la pagina 91, este So the first three words are, primele trei cuvinte sunt, and in the English it says, after some months. în engleză So spune if you're all there, după page câteva 91, second luni. paragraph from the top. It says, after some months following the first disappointment, I don't know where it is in the French. I don't have a French copy. Suntem în sorry. română la pagina 120. Deci 120 în română. Paginațiile sunt diferite la notițele This din number. diferite limbi. Yeah, they don't have it in the German. Deci la pagina 10.1 120 apparently. avem al treilea pasaj. După câteva luni, după ceva luni, Yeah. It hasn't got a chapter paragraph reference. After some months following the first disappointment, a time setting expounded by snow aroused the attention of many Millerites. după ceva luni după prima dezamăgire, o stabilire de timp expusă de Snow a trezit atenția multor mileriți. Already in February 1844, Deja în februarie 1844, so we're in February 1844. Wir suntem sind în also februarie Februar 1844 aici. Și februarie und este ist la fel ca Februar și das aprilie. gleiche wie April. Mă vom uita la aprilie în această diagramă. We're in Schauen- April, we're wir going to sind look at jetzt this im diagram. April und Suntem în schauen uns aprilie și ne vom uita la această It diagramă. says, already in February 1844, Spune deja în februarie 1844, on the basis that the 69th week pe baza că cea de-a 69-a săptămână terminated in the fall of AD 27. s-a terminat în toamna anului 27 după Hristos. This is the 69th week, Aceasta este cea de-a 69-a săptămână. AD 27. 27 anul după Hristos. He reckoned that the second advent would take place in the autumn of El a 1844. socotit că cea de-a doua venire va avea loc în toamna anului 1844. The 69th week takes you to 1844. Cea de-a 69-a săptămână apoi ne duce în And he 1844. already knew this at Și the el- increase of knowledge. Și el deja știa acest lucru la creșterea cunoștinței. Say amen if you can see that. Spuneți amin dacă puteți să vedeți acest lucru. Is that any different to what I said here? Este vreo diferență între ceea ce am spus mai devreme cu ceea ce am In spus? 1818, În he 1818 says, I already know spune, deja știu that the second advent is going to be in 25 years. că cea de-a doua venire va fi în 25 de ani. So you can see there's no difference between this event and this history of Samuel Snow. Puteți să vedeți că nu este nicio diferență între acest eveniment și istoria aceasta lui Samuel Snow. The sentence goes on.
propoziția continuă. In May 1844, În mai 1844, now we're going from April to May, acum continuăm de la aprilie la mai, Snow calculated the end of the 2300 days in the autumn of 1844. Snow a calculat sfârșitul celor 2300 de zile pentru toamna anului 1844. Same point. Același punct. Because of his view that the crucifixion occurred in the middle of the 70th week, and the 70th week terminated in the autumn of AD 34. Din cauza părerii sale că crucificarea a avut loc în mijlocul celei de-a 70-a săptămână, în vara anului 31 după Hristos, și a 70-a săptămână s-a terminat în toamna anului 34 după If you Hristos. drop down 2 paragraphs to 11.1, Dacă mergem mai jos două this is from a paragrafe, different author. găsim un autor diferit. We just read from Danzig, Am citit din Damstig and this is Froome, 11.1. și acesta este Froome, But it's saying the same thing. ultimul paragraf de la 120. Dar spune același So lucru. it says Spune, here, you have got to the 70th week, că aici ai ajuns la cea de-a 70-a săptămână and here you had the 69th week, și aici ai avut cea de-a 69-a and săptămână. that's the only change. Și asta este singura schimbare. You should be in Daniel chapter 9, Ar trebui să fim cu Biblia deschisă în Daniel, capitolul verse 9, 24. versetul 30. Let's see what 24. Samuel Snow discovered. Haideți să vedem ce a descoperit Samuel Snow. 9:24. Daniel 9 cu 24. 70 weeks are determined upon thy people and upon thy holy city, 70 de săptămâni sunt hotărâte asupra poporului tău și asupra cetății tale sfinte, to finish the transgression pentru a sfârși fără de legea and to make an end of sins, și pentru a pune capăt păcatelor, to make reconciliation for iniquity, pentru a face împăcare pentru nelegiuire and to bring in everlasting righteousness, și pentru a aduce dreptatea veșnică, to seal up the vision, pentru a sigila viziunea to anoint the most holy. și profeția și pentru a unge pe cel preasfânt. So the point that I want to pick up specifically Punctele de care vreau să mă leg în mod specific is to make an end of sins, este acum unde spune pentru a sfârși fără de legea and to seal up the vision. și pentru a sigila viziunea. What is this prediction to do with? Ce are de-a face această prezicere? Cu ce are de-a face? Because it's Daniel 9:24, Pentru că este Daniel 9 cu 24, the end of sin. sfârșitul păcatului. It ends here at midnight Se sfârșește aici la miezul and nopții doesn't carry on past that. și nu continuă după aceea. So this prediction before midnight, Așadar, această prezicere înainte de miezul which nopții, is labeled here as this invented new waymark here, care aici este etichetată ca un what did Snow o piatră actually de do? hotar nouă inventată, ce face de fapt Because Snow what's the difference aici? between these two? Care este diferența dintre aceste două? He's added what? Ce a adăugat el? He added A adăugat a waymark. o piatră de hotar. That's all he did. Asta este tot ceea ce a făcut. The addition of that one waymark Adăugarea acelei singure piatră de hotar impacts our reform line are un impact asupra liniei noastre de in a way reformă that is so profound people have still not understood the ramifications of this. într-un mod care este atât de profund încât oamenii încă nu au înțeles ramificațiile acesteia. This one small line Această linie mică gives us the visibility ne dă vizibilitatea to see să vedem that the 70th week că cea de-a 70-a săptămână is leading conduce to the idea La that ideea sin comes to its end here at midnight. că păcatul ajunge la sfârșit aici la miezul nopții.
Now we want to deal with this issue of sin Și vreau să ne ocupăm de această problemă a păcatului, if we have enough time. dacă avem destul timp. But we, if you remember, got from the prediction to midnight, Dar dacă vă amintiți, am ajuns de la prezicere la miezul nopții and the connection point was the 81 days, și punctul de the number conectare 81 and the number 220. au fost cele 81 de zile, numărul 81 și numărul 220. And the connection is Și conexiunea este that it's the 1909 General Conference session, că conferința generală din 1919, nu din 1909, which is the last General Conference that Ellen White attends, care este ultima conferință generală la care sora White participă, where she's 81 years old, ea avea vârsta de that you can begin 81 to de ani. line up with midnight. Și poți să aliniezi aceasta cu miezul nopții. There are more connections to that than I've explained. Sunt mult mai multe conexiuni între acestea decât ce v-am spus acum. So I'm hoping that we can begin to settle into this Sper că începem să ne stabilim în această prezicere înainte de miezul nopții and see that it's actually something that we have not invented. și să vedem că este de fapt ceva pe care nu l-am inventat. All the history is in your notes. Toată istoria este în notițele noastre. You need to take the time to read them Trebuie să vă faceți timp să o citiți and process that information și să procesați această informație, so that you can determine pentru ca să determinați if the prediction that we're making dacă prezicerea pe care o facem is correct. Korrekt. este corectă. So I'm going to take most of this off the board now, O să îndepărtez majoritatea acestora de pe tablă, but before we do that, dar înainte să facem acest lucru, I want to ask a question. Möchte Vreau ich să noch vă eine pun o Frage întrebare. stellen? And before I ask the question, I just want to put this on the board. și înainte să pun întrebarea, vreau să pun asta pe tablă. 1798, 1798, 1840, 1840, 1844. 1844. This is the story of what? Aceasta este istoria cui? Millerites. Istoria Milleriților. The story of the church. Istoria bisericii. Which church? Istoria cărei biserici? Okay, so maybe we'll answer that another time. Poate că vom răspunde la asta altă dată. But it's a story of a movement, Este istoria unei mișcări, the Millerite movement. mișcării milerite. It begins with how many men? A început cu câți oameni? One man, Cu un om and ends with și se termină cu many men. mulți oameni. And why is that important to understand? Și de ce este important să înțelegem acest lucru? Who's the leader of this movement? Cine este liderul acestei mișcări? Everyone. We are. Noi suntem. Can we all say we are? Da, putem să spunem cu toții, noi suntem. Okay, Okay. let's get that information on that board and put it onto this board. Hai să luăm informațiile de pe acea tablă și să le punem pe această tablă. Can we do that? Putem Können să wir das facem tun? aceasta? We're here, 1798. Noi suntem aici, în 1798. We're going to do this, take all of this Vom face aceasta, să luăm All das? and bring it here. toate aceste informații și le vom pune aici. What we're going to put here? Ce vom pune aici? Miller. Miller? What year? Ce an? 43. It's on the board. You just have to copy it. 1843, haideți, este pe tablă, doar trebuie să copiem. Time of the end. Timpul sfârșitului. The next one. Următorul. Increase of knowledge. Creșterea cunoștinței. Snow. Snow. Increase of knowledge.
Creșterea cunoștinței. February the 16th. 16 februarie. Snow. Snow. The next waymark. Următoarea piatră de hotar. Good. Formalization. Formularea. Snow. Snow. April the 3rd. 3 aprilie. Next waymark. Următoarea piatră de hotar. Prediction. Prezicerea. Before midnight. Person. Înainte de Snow. miezul nopții. Snow. Date. Person, snow. Data. May. Mai. Does that all make sense? Are sens tot acest lucru? Who said no? Cine a Wer spus sagt nu? nein? Put your hands up who said no so I can explain it again. Ridicați mâna cine a spus Okay, nu ca what să pot doesn't să, make sense? ca să pot să Let me explic din walk nou. through it because it's hard to have a dialogue here. Haideți, o să vin la dumneavoastră că e greu Let să me do it avem. on this board. I want us to be clear what we're doing. Vreau să fie clar ceea ce facem. Haideți să We know vă mai explic. Noi știm that this 46-year period, că această perioadă de 46 de ani, 1798 to 1844, din 1798 la 1844, is the history of 7 thunders. este istoria celor 7 tunete. And without explaining this, Și fără să explicăm acesta, 7 thunders becomes a symbol cele 7 tunete devin un simbol of events through this history. al evenimentelor din această istorie. And the events of this history, Și evenimentele din această istorie, as you mark through them, pe măsură ce le marchezi, step by step, step cu pas, pas cu pas, leads you to what? ne conduc unde? To a platform Ne conduc la o platformă on a foundation. sau o temelie. So these 7 thunders Așadar, aceste 7 tunete are these steps, sunt acești but pași. these steps Acești pași are pieces of information. sunt bucăți de But the informație. pieces of information Dar bucățile de informație sunt sigilii which seal a document. care sigilează un document. And as you run through this history, Pe măsură ce these 7 parcurgem thunders, această istorie, aceste 7 tunete, these 7 thunders, as aceste, you run through this history, these 7 thunders, what you do as you walk step by step ceea ce faci pe măsură ce pășești pas cu pas, is you break these seals, este că desigilezi the aceste information, one step after another, sigilii, informațiile, un pas după altul, till you get to the end. Bis până wir când zum ajungi Ende la kommen. sfârșit. Așadar, cele 7 tunete Also sind die 7 Donner Are not just events, nu sunt doar evenimente, they're an increase of knowledge. sunt o creștere a cunoștinței. So when we can see that, Așadar, atunci când putem that să 7 când thunders vedem equals acest an lucru, increase of knowledge, cele 7 tunete sunt o creștere a cunoștinței, we can look at many different pieces of increase in knowledge. putem să ne uităm la multe părți diferite a creșterii cunoștinței. And one of the ones we can, Și unul dintre cele pe care if le we putem go from vedea, 1843 dacă mergem din 1843 to 1844, la 1844, which is the story of Samuel Snow, care este istoria lui Samuel Snow, and we can run 7 thunders through his history, putem să parcurgem cele 7 tunete prin această which istorie is what we've done over there on that board. și este ceea ce am făcut acolo pe acea tablă. We've gone from the time of the end, the increase of knowledge and the formalization. Am trecut prin timpul sfârșitului, creșterea cunoștinței și formularea mesajului. Then all I did was lay those pieces of information in this history und Tot ceea ce am făcut este să iau toate acele informații into și le this pun history. din acea istorie să le pun în această istorie. So I hope that's okay. Sper că acesta este ok. The only reason I mentioned all of that, Singurul motiv pentru care menționez toate the only aceste reason I lucruri, mentioned der all of einzige that, singurul motiv pentru care menționez aceste lucruri, because I want to ask you a question. pentru că vreau să vă pun o întrebare.
So here's the question. Iată întrebarea. It's the question that everybody keeps on asking, Este întrebarea pe care toată lumea o întreabă în continuu. and everybody in here should get it right this time. Și fiecare de aici ar trebui să înțeleagă corect de data aceasta. Who is it? We are. Do we all agree? Wir sind es. Suntem cu toții de acord? If you're Samuel Snow, Dacă sunteți de acord că noi suntem Samuel Snow. we begin to get the point, Ok, începem să înțelegem acum. because you wouldn't believe Pentru că nu ai crede the number of people numărul de oameni Ja, go on. who think that they're Samuel Snow care cred că sunt Samuel Snow, brother over this country or that country is Samuel Snow. sau că fratele din țara aceea sau țara cealaltă este Samuel Snow. We're all Samuel Snow. Noi suntem cu toții Samuel Snow. If we're willing Dacă suntem dornici to accept this history să acceptăm această istorie, intellectually, intelectual, spiritually, spiritual, și Und ja, go on. what goes in, Und what goes in comes out. ceea ce intră și iese, Because what you eat, you speak. pentru că ceea ce mănânci, aceea și vorbești. And if you fulfill that role, you become Samuel Snow. Dacă împlinești acel rol, devii Samuel Snow. This is why Asta este I'm motivul bringing the pentru warfare care to you. Noi aduc războiul la tine. And I'm asking you to stop being observers Și vă cer ca să nu vă opriți să mai fiți observatori, that you need to be participants, pentru că trebuie să fiți participanți. but you need to see what the dynamics of this struggle are all about. Trebuie să înțelegeți care este dinamica acestei lupte. If everybody got this, we could just go home now, to be honest. Dacă fiecare ar înțelege acest lucru, am putea să mergem acasă acum, să fiu sincer, Because you know the difference between what we teach pentru că ați ști diferența între ceea ce noi predicăm and what și ceea ce alți oameni predică. even without understanding all the details of what they teach. Chiar fără să înțelegem toate detaliile asupra ceea ce ei predică, So let's take all this out and carry on with our reform line. haideți să ștergem toate acestea și să continuăm cu linia noastră de reformă. Let me ask you a question. Haideți să vă pun o întrebare. For all of you who put your hands up, Pentru toți care ați ridicat mâinile, what's going to happen at midnight? ce se va întâmpla la miezul nopții? Because you're Samuel Snow and you should know. Pentru că ești Samuel Snow și ar trebui să știi. Oh, it's a shut door, but the details. Da, este o ușă închisă, dar detaliile. Teils. You're predicting something, aren't you? Prezici ceva, nu-i așa? So you're predicting some interaction between Russia and the armies of the King of the North. Prezice o anumită interacțiune între Rusia și armatele împăratului de la miază noapte. Etwas zwischen Russland und den Armeen des Nordens. So if that's the case, Dacă asta este situația, when that event happens, atunci când se întâmplă acest eveniment, will you be identified as a true prophet or a false prophet? vei fi identificat ca un profet fals sau unul adevărat? Let me ask you a different question. Hai să vă pun o întrebare diferită. If you put your hand up as Samuel Snow, are you a prophet? Dacă ridici mâna ca și Samuel Snow și ești un profet, So now you're all claiming to be prophets acum pretindeți cu toții că sunteți profeți, because you're making a prediction.
Pentru că faceți o prezicere And when it comes true, și când se împlinește, what will that prove? ce va demonstra acest lucru? That you're a true prophet? Că suntem un profet adevărat. What if I told you, Dacă v-aș spune, someone might tell you, cineva s-ar putea să vă spună, even if what you're predicting comes true, chiar dacă prezicerea ta este adevărată, it's not evidence that you're a true prophet. aceasta nu este o dovadă că ești un profet adevărat. Because your false prophecy Pentru că Oder profeția ta Prophezeiung? could falsă actually happen, s-ar putea să se întâmple totuși and in their mind it will still confirm that you're a false prophet. și în mintea lor totuși s-ar confirma faptul că ești un profet fals. I'll rephrase that. Voi reformula acest lucru. You're going to Umformulieren. prophesy something. Vei profetiza ceva, Even if what you say comes true, we're still not going to believe you. chiar dacă ceea ce spui este adevărat, noi totuși nu te vom crede. So if you follow that kind of dynamic, Așadar, dacă urmărim acel tip de dinamică, what kind of argument or discussion is there left to have? ce fel de argument sau discuție ne mai rămâne? There is no more discussion. Nu mai este niciun fel de discuție. What kind of argument would Discussion, debate. this kind You can't have much more of a conversation now. Nu poți să mai ai multă conversație acum. So this is why I'm having a conversation with you. Din cauza aceasta am această conversație cu voi, Because it's hard to have a discussion between two people when they just call each other names. pentru că este greu să ai o conversație între doi oameni când ei se acuză pe nume unul pe celălalt. We're at 1818. Suntem în 1818. The increase of knowledge. Creșterea cunoștinței. Samuel Snow began to do his work here, Samuel Snow începe să-și facă lucrarea aici, based upon bazându-se pe the rules of William Miller, regulile lui William Miller, Strong's Concordance. concordanța Der- Strong, Cruden's Concordance. Cruden's Concordance, sorry. Der concordanța Cruden. Just one point. Doar un singur punct. We jumped from the increase of knowledge to the formalization. Am sărit de la creșterea cunoștinței la formulare. And how much change was there? Und Și care a fost was None. gab es dafür schimbare a einen fost acolo? Unterschied? Niciuna. And then from Kein. the formalization to the prediction before midnight, Și de la formulare la prezicere înainte de miezul nopții, how much change was there? Wie viel ce Veränderung? schimbare a fost One acolo? change. O schimbare. Close of probation. Închiderea timpului de probă. And you're prophesying the close of probation. Și profetizez despre închiderea timpului de probă. What does that make you? Cum ne transformă aceasta? A prophet. Un profet. What's your name? Cum te cheamă pe tine? Moses. Moise. So let's see. Haideți să vedem acum. We're going to jump from here to here to here. Vom sări de aici, aici și apoi aici. What year are we in? În ce an suntem? 18? 18. 1818. What book are we in? În ce carte suntem? Deuteronomy. Deuteronom. Which chapter are we in? În ce capitol suntem? 18. 18. Which verse are we in? În ce verset? 18. 18. We have a what? Avem un ce? A doubling. O dublare. Let's read the verse. Haideți să citim versetul. Deuteronomy chapter 18, verse 18. Deuteronom, capitolul 18, versetul 18. We'll begin 2 verses back to get some context. Voi începe cu două versete mai înapoi pentru a avea mai mult context. Let me ask you a Să question. vă pun o întrebare. Why do God's people need a prophet? De ce poporul lui Dumnezeu are nevoie de un profet? Hold that question
Let me ask you a different question. Haideți să vă pun altă întrebare. Do God's people need a prophet? Are nevoie poporul lui Dumnezeu de un profet? No. Nu. So why do they get one? De ce primesc unul totuși? Don't answer the question. Nu răspundeți la întrebare. Let's read the verse. Haideți să citim versetul. Verse 16. Versetul 16. According to all that thou desirest of the Lord thy God in Horeb, in the day of the assembly, saying, Let me not hear again the voice of the Lord my God, neither let me see this great fire any more, that I die not. Conform cu tot ce ai dorit de la Domnul Dumnezeul tău în Horeb în ziua adunării, spunând, să nu mai aud vocea Domnului Dumnezeului meu, nici să nu mai văd focul acesta mare, ca să nu mor. What did they ask the Lord? Ce i-au cerut ei Domnului? Yes. They said, Don't speak to us. I-a spus, nu vorbi cu noi, We don't want to hear your voice. nu vreau să-ți We don't want to see the fire anymore. să auzim vocea, nu vrem să mai vedem focul. Why? De ce? Because they're scared of the Lord. Pentru că ei sunt Verse frică 17. de Domnul. Versetul 17. Of course, it's unbelief. Bineînțeles că este Verse necredință. 17. And the Lord said unto me, They have well spoken that which they have spoken. Și Domnul mi-a spus, bine au vorbit ce au vorbit. And I will raise them up a prophet from among their brethren, like unto thee, and will put my words in his mouth, and he shall speak unto them all that I shall command him. Le voi ridica un profet dintre frații lor, asemenea ție, și voi pune cuvintele mele în gura lui și el va vorbi tot ce îi voi porunci. We're at the formalization of the message. La formularea mesajului, noi suntem la formularea mesajului, aici avem 11 septembrie, Revelation 10. Apocalipsa 10. And what are you going to do? Și ce vei face? You're going to eat the little book. Vei mânca cărticica. When do you eat the little book? Când mănânci cărticica? What year? În ce an? What year? În ce an? So let's read the verse again. Haideți să citim din nou versetul. And I will raise them up a prophet from among their brethren like unto thee, and will put my words in his mouth, and shall speak unto them all that I have commanded him. Le voi ridica un profet dintre frații lor, asemenea ție, și voi pune cuvintele mele în gura lui, și el va vorbi tot ce îi voi porunci. What's the purpose of a human being's mouth? Care este scopul gurii unei ființe umane? Has two purposes. Are două scopuri. Things come out when you speak, Ies lucruri din ea atunci când vorbești and things go in when you eat. și intră în ea atunci când mănânci. Verse 18. Versetul 18 And I will put spune că my words in his mouth. eu voi pune cuvintele mele în gura lui. What's that? Speaking or eating? Ce este aceasta, mâncare sau vorbire? So when do you eat the little book? Când mâncăm cărticica? In 1818. În 1818. Let's put this down here. Haideți să pun aceasta aici. The reason why I want to bring this point up Motivul pentru care vreau să aduc is acest because punct we've în vedere developed a habit este că ne-am dezvoltat un obicei which I don't think is healthy, despre care nu cred că este sănătos, where we think our reform line begins at 9/11. în care credem că linia noastră de reformă începe la 11 septembrie. And if you do that, Și dacă faci acest lucru, what condition were you before? în ce condiții erai înainte? You're in Erai în ignorant. ignoranță. And what we already learned, Și ce am învățat? that you're not in ignorance then, Că nu ești în ignoranță, because the ignorance is in this history, că Weil before the time of the end. este în această istorie înainte de timpul sfârșitului. So what's happening in this history? Așadar, ce se întâmplă în această istorie?
This movement is doing what? Ce face această mișcare? Eating the little book. Mănâncă cărticica. Eating the little book. Mănâncă cărticica. So in 1818, Așadar, în anul says, I will raise them 1818, up a prophet. spune că le voi ridica un profet. So this prophet Așadar, acest profet Dieser Hier. Prophet hier, aici, that you said that you were care ai spus că ești, is the Diese same Zeit- prophet here, este același profet de aici, the same prophet der here. gleiche același Prophet profet de It's aici, the hier. same person. este aceeași persoană. So you can see that the prophet was here Așa că poți vedea că profetul in era, what year? a fost aici în acel an. În ce an? În ce an? 18? 1818. 18. And what year is that in our movement? Și ce an este acesta în mișcarea noastră? In our movement, in our reform line, Unserer in our Reformlinie. history. În linia noastră de reformă, în istoria noastră. Do we know? Wissen wir das? (1991 1991 to 1992. până în 1992. So you can see Așadar puteți vedea that this issue about midnight că această problemă despre miezul nopții was already sorted out when? a fost deja rezolvată când? In 1992. În 1992. And today, Și there are astăzi people in our movement sunt oameni în mișcarea noastră who have decided to step off the platform care au decis să se dea jos de pe platformă to investigate if what we're teaching today is correct. pentru a investiga dacă ceea ce învățăm noi este corect. And I'm desperately trying to say to you, Și în mod disperat încerc să vă spun, I'd like to give you a hand up back mi-ar plăcea să vă dau o mână because you left off the platform for no reason, pentru că ai părăsit platforma fără niciun motiv, no valid reason. niciun motiv serios. We've been deceived Am fost by a false message, înșelați de un mesaj fals and all we needed to do și tot ceea ce a trebuit să facem was to look back and see how the Lord has led us in this movement. este să ne uităm înapoi și să vedem cum ne-a condus Dumnezeu în această mișcare. Because the events that are happening now Pentru că evenimentele care se întâmplă acum are not only recorded in inspiration, nu sunt doar raportate în inspirație, but they're relatively easy to see. dar sunt și destul de ușor de văzut. So when we were speaking about the combining of the third and second messages, Atunci când vorbeam despre combinarea celui de-al treilea și celui de-al doilea mesaj and the complexity between selection and binding off, și complexitatea între selectare și legare, if you just go back into history, dacă vă întoarceți pur și simplu în istorie, you'll see that Samuel Snow did all the work for you. veți vedea că Samuel Snow a făcut toată treaba în locul vostru. And even if you can't argue all the intricacies with someone, Și chiar dacă nu puteți să argumentați toate detaliile cu cineva, because you don't feel clever enough pentru că nu vă simțiți destul de or knowledgeable enough, sau destul de pregătit, what I want us to see ceea ce vreau să vă is that vedeți it's not complicated. e că nu este complicat And Snow și Snow is not an individual person. nu este o persoană, It's a movement. este o mișcare. Because it's all about a movement. Totul este despre o mișcare anumită. When you can begin to see that, Când începeți să vedeți acest lucru, you'll begin to see Dann this werdet ihr argument for what it really is. începem să vedem argumentul așa cum este.
So as soon as I start using the word omega, Imediat ce începem să folosim cuvântul omega, people get agitated oamenii încep să se agite. because they think I'm calling people names. Pentru că cred că But without addressing that issue, you don't understand what the problem is. dar fără să ne ocupăm de acea problemă, nu înțelegeți care este problema. So, in the presentations as we move on, Dar așadar, în aceste prezentări, pe măsură ce I want to try and address these things in as simple a way as I can. aș vrea să mă ocup de aceste lucruri într-un mod cât de simplu pot. Let's pray. Haideți să ne rugăm. Heavenly Father, Părinte Ceresc, it's my prayer este rugămintea mea that my brothers and sisters who are watching this ca presentation frații și surorile mele care ascultă aceste prezentări can have confidence, să aibă încredere, not in man, nu în om, because we already know pentru că deja știm that our God, că Dumnezeul nostru, you, Tu, Doamne, are the master builder ești maestrul constructor of the platform on which we are now standing. a platformei pe care noi stăm acum. And we can have confidence Și noi putem să avem încredere that because you've led us thus far, că pentru că Tu ne-ai condus atât de departe, we are only one step away noi deja suntem cu un pas from going from mortality to immortality. mai în față de a merge de la mortalitate la imortalitate. And we can have confidence in your word. Și noi putem avea încredere în cuvântul Tău. This we ask and pray for in the name of Jesus. Cerem și ne rugăm aceasta în numele Domnului Isus. Amen. Amin. Amen.